Salutare! În clipul de azi o să împerechem din nou acel motor cu acest grup de motosapă. E vorba de un Ruris R650H, așa a fost el de fabrică. E din 2008 și acum am pus motorul pe mașina de tuns iarba pentru că am avut doar șasiul. Mi-am făcut treaba cu ea, acum am altă mașină. După cum vedeți, era acolo și un bidonaș pentru că scoate pe epurator ulei. Acum o să-l mut înapoi la locul lui, să vedem dacă mai face față în sarcină, în pământ, pentru treburi mai ușoare pe aici, prin gospodărie. Haideți să nu ne mai lungim, am pregătit aici câteva scule, acolo e partea cealaltă de la ambreiaj și să-i dăm drumul la treabă.
Am adus-o aici unde am probat și accesoriile pentru motocoasă, în același loc. După cum se vede, am venit cu ea pe deasupra, n-am atins, n-am intrat de fapt cu ea prea tare în sol. I-am întors roțile aici invers și chiar sunt curios dacă mai poate motorul să ducă frezele. Sunt sigur că o să scoată fum la greu. De fapt, sper să scoată mai mult pe evaporator, să nu-l scoată direct pe tobă, dar mai mult ca sigur până se încălzește un pic o să scoată și pe tobă. Bun, hai să-i dăm drum. Surprinzător de bine s-a descurcat, credeam că o să meargă mult mai rău de atât, dar se pare că încă mai e ok. O să mai mergem acum și la cealaltă bucățică care am încercat-o cu accesoriul la motocoasă, să vedem dacă acolo cultivatorul nu prea a făcut față. Sunt curios ăsta cât de bine o să intre acolo. Hai să vedem! Deci, încă o dată mă surprinde, n-a dat fum mai deloc, tot ce scoate, scoate pe epurator. Pentru că, probabil știți, povestea că are segmenții, are o scârietură destul de tare, de urâtă, pe cilindru și scapă ceva compresie și suflă în baie. Dar, în rest, pare să funcționeze ok. Chiar credeam că o să meargă mult mai rău de atât, dar încă, după 14 ani, cred că 2007 sau 2008 e cumpărat și ăsta încă merge bine. Ăsta a dus greu familiei. Am avut și remorcăle, cuplam aici. După cum se vede cupla asta, am sudat-o de luat-o toate alea. Mânerele s-au crăpat. Dar ăsta e un utilaj intermediar între cel mare diesel și accesoriul la cultivator pentru motocoasă. Asta o să facă printre, nu știu, cartofi, chestii de genul ăsta. Dar mai ușurel, că acum e la pensie. Cam astea fiind spuse, asta e jucăria încheiată înapoi, după atâția ani, de 3-4 ani a fost separat grupul de motor pentru mașina de tuns iarba și acum le-am strâns din nou la oaltă. Ca de obicei, apăsați pe clopoțel dacă n-ați făcut-o deja, nu uitați să vă abonați, vă salut, la revedere!